câțiva s-au scufundat când apăreau în zare. Căci casa am vrut doar să ne apărăm de orice întâmplare. Dar într-o zi o femeie a căzut, se scufunda în mare. Când regele a prins-o, a simțit o emoție foarte tare. Ca să nu piardă, s-a dus de îndată, magia a luat-o și a transformat-o într-o sirenă. El era tata, ea era mama, pe loc și-au dat seama ce le-a dat soarta. Iubire deplină, lupta să înceteze, hai să ne împăcăm, de la capăt să o luăm, cu nou început. Să schimbăm povestea acum, cu un nou început. De pe tron mama mea a rostit clar și un sfat ea a dat: ajunge cu lupta, iar tata a zis da. Și tot răul a încetat. Deci spune-le tare că acolo în mare a fost o schimbare și pace vom face. Și da, va fi pace. Lupta să înceteze, hai să ne împăcăm, de la capăt să o luăm, un nou început. Să schimbăm povestea acum, cu un nou început.